Go to the boot, hanging a high one, looking for some space. Ball's a little twisting. Papaya gets it across field to Vauvaça. He spots some open room. McGifty coming across, rolls inside the 22. Have to keep it on a touch here. Be a 50-22. Could just hoof it away. Midfield, they're going to go one forward short here. We'll see if Romania really goes for the push. And they get a penalty advantage off of that. So this is a free play for them. Looking to break through the middle, and they do. That's Coraude. One of his few touches of the ball. He really just was stuck and had really very little options. He did well to get out of it, but how about this chip and chase? Chases it himself, gets the lucky bounce, and that Ungarii întorc grămada, avem avantaj, plecăm pe 3 sferturi, o intervenție la limită, nu găsește soluții. Din acest punct cred că vom vedea foarte bine. Iată. Donjonul și să vedem dacă apucă să o culțe. Să pătrundem. Excelentă schimbare de direcție a lui Vauvaça. Intrăm din nou în 22-ul advers. Rupanu, Vauvaça. I think he is one of the brightest new talents of the Men's Rugby Europe Championship, but Vauvaça is just one of a kind. Have we got a ball? His agent. On the biggest stage there is at World Cup time, he's done this time and time again. Off the left foot, bit of a bend. Off the right foot, open field. Time is Looking off. for a little bit more of an angle from his teammate here to keep that play alive. Didn't get it. Just break. 3 tries in the campaign this year. And then Rupanu for Hinkley Vauvaça. Look at that offload. Vasile Balan. That's the attacks of the half. What about this from Vauvaça, Risi? Well, I think he's been Romania's best player in the first half, but how come? Rupanu. That's a good scrum from Romania. They have the free play as well, and they're going to have a crack through Pop to Tomane. Jason Tomane. He can hurt you really. E foarte important pentru moral, mai ales. Nu trebuie să-i lăsăm ușor pe canadieni, că știm foarte bine dacă îi scăpă un pic din mână. Recepția lui Vauvaça și are acolo spațiu de manevră. Vauvaça se lansează într-o cursă solitară. Nu este nimeni acolo, oprit undeva la 3 metri de terenul de țintă advers. Reușește să prindă acolo Jason Tomane. Mai departe. Who has to play at 9? Sabin, Tangimana, Tomane, Vauvaça, Hinkley Vauvaça. Gonzalez, un uruguaienic, un șut care duce balonul în propriul 22, mici probleme pentru Vauvaça, care totuși recuperează și apoi șutează direct în margine, undeva la 40 ceva de metri. Să vedem după această intercepție În afara terenului de joc și în afara terenului de țintă. Panu pentru Vauvaça, un șut interesant către aripă. O pasă cu piciorul, cum s-ar spune. Iată, reușim să câștigăm teren. David. Bună recepție lui Popoaia, mai departe pentru șutul de urmărire, balonul de urmărire lui Vauvaça. Iată ce intercepție acolo și în ce cursă se lansează Adrian Mitu.